Cu o populație de aproape 3 milioane, Lituania este o țară situată pe malul sud-estic al Mării Baltice, având frontieră maritimă cu Suedia și Danemarca. Pe uscat se învecinează cu Letonia la nord, cu Belarus la est și sud și cu Polonia la sud. Lituania a fost anexată de Uniunea Sovietică în 1940 și supusă deportărilor și rusificării forțate. Și-a redeclarat independența în 1991, cu puțin timp înaintea destrămării Uniunii Sovietice și imediat după câștigarea suveranității și-a manifestat dorința de a adera la familia europeană. A aderat la Uniunea Europeană în 2004. La 1 ianuarie 2015, Lituania a adoptat euro ca monedă oficială, devenind astfel al 19-lea membru al zonei euro. Primul pas făcut de Lituania pe calea aderării la Uniunea Europeană a fost făcut la 14 decembrie 1990, când împreună cu Letonia și Estonia a apelat la Comunitatea Economică Europeană pentru a cere ajutor politic și economic în mod direct și nu prin intermediul Moscovei. La 11 mai 1992, Lituania a semnat acordul de comerț și cooperare economică, care a intrat în vigoare la 1 februarie 1993. Atât în procesul de aderare la NATO, cât și în procesul de integrare la Uniunea Europeană, Lituania a dat dovadă de continuitate și a fost exemplară la toate capitolele de preaderare și aderare, respectând agenda și calendarul stabilit la 22 iunie 1993. Spre deosebire de procesul de aderare la NATO, care arăta unele rezerve ale populației, 50-60% pro-NATO la începutul anilor 2000, suportul pentru aderarea la Uniunea Europeană era covârșitor între clasa politică și opinia publică, existând un consens absolut din acest punct de vedere. Seimul lituanian a semnat la 11 noiembrie 2004 Constituția Europeană, Lituania fiind primul membru al Uniunii Europene care a făcut acest lucru, iar la 21 decembrie 2007, Lituania, împreună cu alte 8 state, a aderat la spațiul Schengen. Lituania s-a numărat printre economiile Uniunii Europene cu cea mai rapidă creștere și se află pe locul 24 în lume la indicele facilitării afacerilor. PIB-ul țării, de la 16,5 miliarde de euro în 2004, a explodat la 66,8 miliarde de euro în 2022. În 2004, cetățenii ridicau un salariu lunar de aproximativ 400 de euro pe lună. 18 ani mai târziu, salariul mediu brut constituia 1700 de euro pe lună. La capitolul investiții străine directe, Lituania a demonstrat că poate deveni un bun exemplu pentru alte țări. A început cu 3 miliarde de euro în 2004, iar până în 2022 indicele a crescut la 25 de miliarde de euro. Toate aceste avantaje economice au sporit speranța de viață a oamenilor. În cazul bărbaților, de la 66 de ani în 2004 la 70 de ani în 2022. În cazul femeilor, de la 77 de ani în 2004 la 81 de ani în 2022. Lituania a organizat un referendum privind aderarea la Uniunea Europeană în mai 2003, atunci când 89,9% dintre lituanieni au votat în favoarea aderării. Prezența la vot a fost de 63,3% din totalul de 2,6 milioane de electorat, procent suficient pentru validarea referendumului. Se cere un procent minim de 50%. A fost a patra țară, după Malta, Slovenia și Ungaria, care a convocat un referendum pe tema aderării la Uniunea Europeană. Calitatea de membru al Uniunii Europene a întărit securitatea internă, a stimulat creșterea economică, care a redus riscurile de contradicții sociale în societate, a sporit stabilitatea socială, ceea ce a întărit democrația și coeziunea internă a țării. Dar dincolo de asta, intrarea în Uniunea Europeană a însemnat un gest de justiție istorică, de revenire în familia europeană și occidentală de la care Lituania a fost ruptă abuziv în anul 1940. Devenind un stat independent, Lituania a demontat toate monumentele sovietice și a creat un muzeu al ocupației sovietice. Este curios că Lituania este considerată lider european în acces la internet furnizat cetățenilor săi. Există puncte Wi-Fi gratuite aproape peste tot. Peste 90% dintre lituanieni dețin cel puțin un imobil, deoarece este considerată cea mai profitabilă investiție.